opinion, and I might be wrong, după părerea mea, și s-ar putea să mă înșel, all our so-called problems toate așa numitele noastre are probleme illogical and irrational. sunt ilogice și iraționale. There's nothing logical about our problems. Nu este nimic logic legat de problemele noastre. There's no logic. Nu există logică. I'll give you one example of the most illogical thing ever. Vă voi da un exemplu pentru cel mai ilogic lucru. It's called love. Se numește iubire. Totally illogical. Complet ilogică. I fall in love, Mă îndrăgostesc and then she left me. și apoi m-am îndrăgostit și apoi m-a părăsit. My heart was broken. Inima mea a fost strânsă. 5 minutes later, După 5 minute, and I say to myself, never again. și îmi I will spun never asta, fall in love again. niciodată, nu o să mă mai îndrăgostesc niciodată. 5 minutes later, 5 minute mai târziu, I'm in the same problem again. sunt în aceeași problemă din nou. Where is logic? Unde este logica? Okay. Another example. Un alt exemplu. In my opinion, După părerea mea, and I might be wrong, și s-ar putea să mă înșel, all our so-called problems, toate așa numitele noastre probleme, emotional and physical, emoționale și fizice, are just a normal reaction sunt o reacție normală to an abnormal situation. la o situație anormală.